Bună! Bine ai venit pe acest canal unde citim Biblia. Astăzi continuăm citirea cărții Isaia. Vom citi de la capitolul 29 la capitolul 35. Isaia, capitolul 29. Vai de Ariel, leul lui Dumnezeu, de Ariel, cetatea în care a tăbărât David. Adăugați an la an și lăsați sărbătorile să-și facă ocolul lor. Apoi voi impresura pe Ariel, plânsete și gemete vor fi în ea și cetatea va fi ca un Ariel pentru mine. Căci te voi impresura de toate părțile, te voi înconjura cu cete de străjeri și voi ridica întărituri de șanțuri împotriva ta. Vei fi doborât la pământ și de acolo vei vorbi și din țărână ți se vor auzi vorbele. Glasul tău va ieși din pământ ca al unei năluci și din țărână îți vei șopti cuvintele. Dar mulțimea vrăjmașilor tăi va fi ca o pulbere măruntă și mulțimea supritorilor va fi ca pleava care zboară. Și aceasta deodată, într-o clipă. De la Domnul oștirilor va veni pedeapsa, cu tunete, cu tremure și pământ și pocnet puternic, cu vijelie și furtună și cu flacăra unui foc mistuitor. Și, ca un vis, ca o vedenie de noapte, așa va fi mulțimea neamurilor care vor lupta împotriva lui Ariel. Așa vor fi cei ce se vor bate împotriva lui și cetățuiei lui, strângându-l de aproape. După cum cel flămând visează că mănâncă și se trezește cu stomacul gol, și după cum cel însetat visează că bea și se trezește stors de puteri și cu setea neastâmpărată, tot așa va fi și cu mulțimea neamurilor, care vor veni să lupte împotriva muntelui Sionului. Rămâneți încremeniți și uimiți. Închideți ochii și fiți orbi. Ei sunt beți, dar nu de vin, se clatină, dar nu din pricina băuturilor tari, ci pentru că Domnul a turnat peste voi un duh de adormire, v-a închis ochii prorocilor și v-a acoperit capetele văzătorilor. De aceea, toată descoperirea dumnezeiască a ajuns pentru voi ca vorbele unei cărți pecetluite. Dacă o dai cuiva care știe să citească și îi zici, ia citește, el răspunde, nu pot căci este pecetluită. Sau dacă dai cartea unuia care nu știe să citească și îi zici, ia citește, el răspunde, nu știu să citesc. Domnul zice, când se apropie de mine poporul acesta, mă cinstește cu gura și cu buzele, și frica pe care o are de mine nu este decât o învățătură de datină omenească. De aceea voi lovi iarăși pe poporul acesta cu semne și minuni din ce în ce mai minunate, așa că înțelepciunea înțelepților lui va pieri și priceperea oamenilor lui pricepuți se va face nevăzută. Vai de cei ce își ascund planurile dinaintea Domnului, care își fac faptele în întuneric și zic, cine ne vede și cine ne știe? Stricați ce sunteți! Oare olarul trebuie privit ca lutul? Sau poate lucrarea să zică despre lucrător, nu m-a făcut el? Sau poate vasul să zică despre olar, el nu se pricepe? Peste puțină vreme, Libanul se va preface în pomăt și pomătul va fi socotit ca o pădure. În ziua aceea, surzii vor auzi cuvintele cărții și ochii orbilor, izbăviți de negură și întuneric, vor vedea. Cei nenorociți se vor bucura tot mai mult în Domnul și săracii se vor veseli de Sfântul lui Israel. Căci asupritorul nu va mai fi, batjocoritorul va pieri și toți cei ce pândeau nelegiuirea vor fi nimiciți. Cei ce o sundeau pe alții la judecată întindeau curse cui îi înfruntau la poarta cetății și năpăstuiau fără temei pe cel nevinovat. De aceea așa vorbește Domnul către casa lui Iacov, el care a răscumpărat pe Avraam. Acum Iacov nu va mai roși de rușine și nu îi se va mai îngălbeni fața acum. Căci când vor vedea ei, când vor vedea copiii lor în mijlocul lor, lucrarea mâinilor mele, îmi veți sfinți numele. Vor sfinți pe Sfântul lui Iacov și se vor teme de Dumnezeul lui Israel. Cei rătăciți cu duhul lor vor căpăta pricepere și cei ce cârteau vor lua învățătură. Isaia, capitolul 30. Vai, zice Domnul, de copiii răzvrătiți care iau hotărâri fără mine. Fac legăminte care nu vin din duhul meu și îngrămădesc astfel păcat peste păcat. Ei se pogoară în Egipt fără să mă întrebe, ca să fugă sub ocrotirea lui Faraon și să caute un adăpost sub umbra egiptenilor. Dar ocrotirea lui Faraon vă va da de rușine și adăpostul sub umbra Egiptului vă va da de ocară. Căci voievozii lui au și ajuns la Țoan și trimișii lui au și atins Hanesul. Dar toți vor rămânea de rușine din pricina unui popor care nu le va fi de folos, nici nu-i va ajuta,
Nici nu le va folosi, ci va fi spre rușinea și ocara lor. Prorocii asupra unor dobitoace de la miază zi. Printr-un ținut strâmtorat și necăjit, de unde vine lăoaica și leul, năpârca și șarpele zburător, își duc ei bogățiile în spinarea măgarilor și vistieriile pe cocoașa cămilelor către un popor care nu le va fi de folos. Căci ajutorul Egiptului nu este decât deșertăciune și nimic, de aceea eu numesc locul acesta zarvă fără nicio ispravă. Du-te acum, zice Domnul, descrie aceste lucruri înaintea lor pe o tăbliță și sapă-le într-o carte, ca să rămână până în ziua de apoi, ca mărturie pe vecie și în veci de veci. Scrie că poporul acesta este un popor răzvrătit, niște copii mincinoși, niște copii care nu vor să asculte legea Domnului, care zic nevăzătorilor, să nu vedeți, și prorocilor, să nu prorociți adevăruri, ci spuneți-ne lucruri măgulitoare, prorociți-ne lucruri închipuitoare. Abateți-vă din drum, dați-vă în lături de pe cărare, lăsați-ne în pace cu Sfântul lui Israel. De aceea așa vorbește Sfântul lui Israel. Fiindcă lepădați cuvântul acesta și vă încredeți în silnicie și vicleșuguri și vă sprijiniți pe ele, de aceea nelegiuirea aceasta va fi pentru voi ca spărtura unui zid înalt care, spărgându-se, amenință să cadă și a cărui prăbușire vine deodată, într-o clipă. Îl sfărâmă cum se sfărâmă un vas de pământ, care se sfărâmă fără nicio milă și din ale cărui sfărâmituri nu mai rămâne niciun ciob măcar, cu care să iei foc din vatră sau să scoți apă din fântână. Căci așa vorbește Domnul Dumnezeul Sfântului Israel. În liniște și odihnă va fi mântuirea voastră, în seninătate și încredere va fi tăria voastră. Dar n-ați voit, ci ați zis, nu, ci vom fugi pe cai, de aceea veți și fugi. Vom călări pe cai iuți, de aceea cei ce vă vor urmări vor fi și mai iuți. 1000 vor fugi la amenințarea unuia singur și când vă vor amenința 5, toți veți fugi, până veți rămânea ca un stârp pe vârful unui munte și ca un steag pe creștetul unui deal. Totuși Domnul așteaptă să se milostivească de voi și se va scula să vă dea îndurare, căci Domnul este un Dumnezeu drept. Ferice de toți cei ce nădăjduiesc în El. Da, popor al Sionului, locuitor al Ierusalimului, nu vei mai plânge. El se va îndura de tine când vei striga, cum va auzi, te va asculta. Domnul vă va da pâine în necaz și apă în strâmtorare. Învățătorii tăi nu se vor mai ascunde, ci ochii tăi vor vedea pe învățătorii tăi. Urechile tale vor auzi după tine glasul care va zice, iată drumul, mergeți pe el, când veți voi să vă mai abateți la dreapta sau la stânga. Veți socoti ca spurcate argintul care vă acopere idolii și aurul cu care sunt poleite chipurile turnate. Ca pe o necurăție le veți arunca și le vei zice, afară cu voi de aici. Atunci ele va da ploaie peste sămânța pe care o vei pune în pământ și pâinea pe care o va da pământul va fi gustoasă și hrănitoare. În același timp, turmele tale vor paște în pășuni întinse. Boii și măgarii care ară pământul vor mânca un nutreț sărat, vânturat cu lopata și cu ciurul. Pe orice munte înalt și pe orice deal înalt vor izvorî râuri, curgeri de apă în ziua marelui măcel, când turnurile vor cădea. Și lumina lunii va fi ca lumina soarelui, iar lumina soarelui va fi de 7 ori mai mare, ca lumina a 7 zile, când va lega Domnul vânătăile poporului său și va tămădui rana loviturilor lui. Iată, numele Domnului vine din depărtare, mâna lui este aprinsă și un pârjol puternic. Buzele lui sunt pline de urgie și limba lui este ca un foc mistuitor. Suflarea lui este ca un șivoi ieșit din albie, care ajunge până la gât, ca să ciuruiască neamurile cu ciurul nimicirii și să pună o zăbală înșelătoare în fălcile popoarelor. Voi însă veți cânta ca în noaptea când se prăznuiește sărbătoarea. Veți fi cu inima veselă, ca cel ce merge în sunetul flautului, ca să se ducă la muntele Domnului, spre stânca lui Israel. Și Domnul va face să răsune glasul lui măreț, își va arăta brațul gata să lovească. În mânia lui aprinsă, în mijlocul flăcării unui foc mistuitor, în mijlocul înecului, furtunii și pietrelor de grindină. Atunci asirianul va tremura de glasul Domnului, care îl va lovi cu nuiaua sa. La fiecare lovitură de nuia hotărâtă pe care i-o va da Domnul,
Se vor auzi timpane și arfe. Domnul va lupta împotriva lui cu mâna ridicată. Căci de multă vreme este pregătit un rug, gătit și pentru împărat. Adânc și lat este făcut cu foc și lemne din belșug. Suflarea Domnului îl aprinde ca un șivoi de pucioasă. Isaia, capitolul 31. Vai de cei ce se pogoară în Egipt după ajutor, se bizuiesc pe cai și se încred în mulțimea carelor și în puterea călăreților, dar nu privesc spre Sfântul lui Israel și nu caută pe Domnul. Dar și el este înțelept și aduce nenorocirea și nu își ia vorbele înapoi, ci se ridică împotriva casei celor răi și împotriva ajutorului celor ce săvârșesc nelegiuirea. Căci egipteanul este om, nu Dumnezeu, și caii lui sunt carne, nu duh. Doar mâna să-și întindă Domnul și ocrotitorul se va clătina, iar cel ocrotit va cădea și vor pieri cu toții. Căci așa mi-a vorbit Domnul. Cum mugește leul și puiul de leu asupra prăzii, în ciuda tuturor păstorilor strânși împotriva lui, și nu se înspăimântă de glasul lor, nici nu se sperie de numărul lor, așa se va pogorî și Domnul oștirilor să lupte pe muntele Sionului și pe dealul lui. Cum își întind păsările aripile peste puii lor, așa va ocroti Domnul oștirilor Ierusalimul, îl va ocroti și îl va izbăvi, îl va cruța și îl va mântui. Întoarceți-vă la acela de la care v-ați abătut mult, copiii lui Israel, căci în ziua aceea fiecare își va lepăda idolii de argint și de aur, pe care vi-ați făcut cu mâinile voastre nelegiuite. Și asirianul va cădea ucis de o sabie, dar nu a unui om. Îl va nimici o sabie, dar nu este a unui om. Va fugi de sabie și tinerii lui războinici vor fi robiți. Stânca lui se va topi de groază și căpetenile lui vor tremura înaintea steagului, zice Domnul, care își are focul în Sion și cuptorul în Ierusalim. Isaia, capitolul 32. Atunci împăratul va împărăți cu dreptate și voievozii vor cârmui cu nepărtinire. Fiecare va fi ca un adăpost împotriva vântului și ca un loc de scăpare împotriva furtunii, ca niște râuri de apă într-un loc uscat, ca umbra unei stânci mari într-un pământ ars de sete. Ochii celor ce văd nu vor mai fi legați și urechile celor ce aud vor lua aminte. Inima celor ușuratici va pricepe și va înțelege și limba gângavilor va vorbi iute și deslușit. Nebunul nu se va mai numi ales la suflet, nici mișelul nu se va mai numi cu inimă largă, căci nebunul spune nebunii și inima lui gândește rău, ca să lucreze în chip nelegiuit și să spună neadevăruri împotriva Domnului, ca să lase lihnit sufletul celui flământ și să ia băutura celui însetat. Armele mișelului sunt nimicitoare, el face planuri vinovate ca să piardă pe cel nenorocit prin cuvinte mincinoase, chiar când pricina săracului este dreaptă. Dar cel ales la suflet face planuri alese și stăruie în planurile lui alese. Femei fără grijă, sculați-vă și ascultați glasul meu, fiice nepăsătoare, luați aminte la cuvântul meu. Într-un an și câteva zile veți tremura, nepăsătoarelor, căci se va duce culesul viilor și strângerea poamelor nu va mai veni. Îngroziți-vă, voi cele fără grijă, tremurați nepăsătoarelor, dezbrăcați-vă, dezgoliți-vă și încingeți-vă coapsele cu haine de jale. Bateți-vă pieptul, aducându-vă aminte de frumusețea câmpiilor și de rodnicia viilor. Pe pământul poporului meu cresc spini și mărăcini, chiar și în toate casele de plăcere ale cetății celei vesele. Casa împărătească este părăsită, cetatea gălăgioasă este lăsată, dealul și turnul vor sluji pe vecie ca peșteri. Măgarii sălbatici se vor juca în ele și turmele vor paște. Până când se va turna Duhul de sus peste noi, atunci pustia se va preface în pământ și pământul va fi privit ca o pădure. Atunci nepărtinirea va locui în pustie și neprihănirea își va avea locuința în pământ. Lucrarea neprihănirii va fi plăcerea, roada neprihănirii odihna și liniștea pe vecie. Poporul meu va locui în locuința păcii, în case fără grijă și în adăposturi liniștite. Dar pădurea va fi prăbușită sub grindină și cetatea plecată adânc. Ferice de voi, care semănați pretutindeni de-a lungul apelor și care dați drumul pretutindeni boului și măgarului. Isaia, capitolul 33. Vai de tine, pustiitorule, care totuși n-ai fost pustit, care jefuiești și n-ai fost jefuit încă. După ce vei sfârși de pustit, vei fi pustiit și tu. După ce vei isprăvi de jefuit, vei fi jefuit și tu.
Doamne, milă de noi! Noi nădăjduim în Tine. Fii ajutorul nostru în fiecare dimineață și izbăvirea noastră la vreme de nevoie. Când răsună glasul Tău, popoarele fug. Când te scoli Tu, neamurile se împrăștie. Și prada voastră va fi strânsă cum strânge mușița. Sar peste ea cum sar lăcustele. Domnul este înălțat și locuiește în înălțime. El umple Sionul de nepărtinire și dreptate. Zilele tale sunt statornice, înțelepciunea și priceperea sunt un izvor de mântuire. Frica de Domnul, iată comoara Sionului. Iată, viteji strigă afară, solii păcii plâng cu amar. Drumurile sunt pustii, nimeni nu mai umblă pe drumuri. Asur a rupt legământul, disprețuiește cetățile, nu se uită la nimeni. Țara jelește și este întristată. Libanul este plin de rușine, tânjește, Saraonul este ca o pustie, Basanul și Carmelul își scutură frunza. Acum mă voi scula, zice Domnul, acum mă voi înălța, acum mă voi ridica. Ați zămislit fân și nașteți paie de miriște. Suflarea voastră de mânie împotriva Ierusalimului este ca un foc, care pe voi înși vă va arde de tot. Popoarele vor fi ca niște cuptoare de var, ca niște spini tăiați care ard în foc. Voi, cei de departe, ascultați ce am făcut. Și voi, cei de aproape, vedeți puterea mea. Păcătoșii sunt îngroziți. În Sion, un tremur a apucat pe cei nelegiuiți care zic: cine din noi va putea să rămână lângă un foc mistuitor? Cine din noi va putea să rămână lângă niște flăcări veșnice? Cel ce umblă în neprihănire și vorbește fără vicleșug, cel ce ne socotește un câștig scos prin stoarcere, cel ce își trage mâinile înapoi ca să nu primească mită, cel ce își astupă urechile ca să n-audă cuvinte setoase de sânge și își leagă ochii ca să nu vadă răul, acela va locui în locurile înalte. Stânci întărite vor fi locul lui de scăpare, i se va da pâine și apa nu-i va lipsi. Ochii tăi vor vedea pe împărat în strălucirea lui, vor privi țara în toată întinderea lui. Inima ta își va duce aminte de groaza trecută și va zice: unde este logofătul? Unde este vistiernicul? Unde este cel ce veghea asupra turnurilor? Atunci nu vei mai vedea pe poporul acela îndrăzneț, pe poporul cu vorbirea încălcită, de nu puteai înțelege, cu limba gângavă, de nu puteai pricepe. Privește Sionul, cetatea sărbătorilor noastre, ochii tăi vor vedea Ierusalimul ca locuință liniștită, ca un cort, care nu va mai fi mutat, ai cărui țăruși nu vor mai fi scoși niciodată și ale cărui funii nu vor mai fi deslegate. Da, acolo cu adevărat Domnul este minunat pentru noi. El ne ține loc de râuri, de pâraie late, unde totuși nu pătrând corbii cu lopeți și nu trece niciun vas puternic. Căci Domnul este judecătorul nostru, Domnul este legiuitorul nostru, Domnul este împăratul nostru. El ne mântuiește. Funiile tale s-au slăbit, așa că nu mai pot strânge piciorul catargului și nu mai pot întinde pânzele. Atunci se împarte prada, care e așa de mare că până și ologii au parte la ea. Niciun locuitor nu zice: sunt bolnav. Poporul Ierusalimului capătă iertarea fără de legilor lui. Isaia, capitolul 34. Apropiați-vă, neamuri, și să auziți, popoare, luați aminte, să asculte pământul, el și cel umple, lumea cu toate făpturile ei. Căci Domnul este mâniat pe toate neamurile și plin de urgie pe toată oștirea lor. El le nimicește cu desăvârșire, le măcelărește de tot. Morții lor sunt aruncați, trupurile lor moarte miros greu și se topesc munții de sângele lor. Toată oștirea cerurilor piere, cerurile sunt făcute sul ca o carte și toată oștirea lor cade, cum cade frunza de viță, cum cade frunza de smochin. Căci sabia mea, zice Domnul, s-a îmbătat în ceruri, iată, se va pogorî asupra Edomului, asupra poporului pe care l-am sortit nimicirii ca să-l pedepsesc. Sabia Domnului este plină de sânge, unsă cu grăsime, cu sângele mieilor și țapilor, cu grăsimea rărunchilor berbecilor, căci Domnul ține un praznic de jertfe la Boțra și un mare măcel este în țara Edomului. Bivolii cad împreună cu ei și boii împreună cu taurii. Țara lor se adapă cu sânge și țărâna se umple cu grăsime. Căci este o zi de răzbunare a Domnului, un an de răsplătire și răzbunare pentru Sion. Pâraiele Domnului se vor preface în zmoală și pulberea lui în pucioasă. Da,
țara lui va fi ca smoala care arde. Nu se va mai stinge nici zi, nici noapte și fumul lui se va înălța în veci. Din veac în veac va fi pustit și nimeni nu va trece prin el în veci de veci. Ci pelicanul și ariciul îl vor stăpâni, bufnița și corbul îl vor locui. Se va întinde peste el funia pustiirii și cumpăna nimicirii. Nu vor mai fi în ei fruntași ca să leargă împărat și toți voievozii lui vor fi nimiciți. În casele lui împărătești vor crește spinii, în cetățuile lui mărăcini și urzici. Acolo va fi locuința șacalilor și vizuina struților. Fiarele din pustie se vor întâlni acolo cu câini sălbatici și țapii păroși se vor chema unii pe alții. Acolo își va avea locuința năluca nopții și își va găsi un loc de odihnă. Acolo își va face cuibul șarpele de noapte, își va pune ouăle, le va clăci și își va strânge puii la umbra lui. Acolo se vor strânge toți ulii, fiecare la tovarășul lui. Căutați în cartea Domnului și citiți. Niciuna din toate acestea nu va lipsi, niciuna, nici alta nu vor da greș, căci gura Domnului a poruncit lucrul acesta. Duhul lui va strânge acele sălbăticiuni. El a tras la sorți pentru ele și mâna lui le-a împărțit cu funia de măsurat țara aceasta. Ele o vor stăpâni întotdeauna și o vor locui din veac în veac. Isaia, capitolul 35. Pustia și țara fără apă se vor bucura. Pustietatea se va veseli și va înflori ca trandafirul. Se va acoperi cu flori și va sări de bucurie, cu cântece de veselie și strigăte de biruințe, căci se va da slava Libanului, strălucirea Carmelului și a Soranului. Vor vedea slava Domnului, măreția Dumnezeului nostru. Întăriți mâinile slăbănăgite și întăriți genunchii care se clatină. Spuneți celor slabi de inimă, fiți tari și nu vă temeți. Iată Dumnezeul vostru, răzbunarea va veni, răsplătirea lui Dumnezeu. El însuși va veni și vă va mântui. Atunci se vor deschide ochii orbilor, se vor deschide urechile surzilor. Atunci chiopul va sări ca un cerb și limba motului va cânta de bucurie, căci în pustie vor țâșni ape și în pustietate pâraie. Marea de nisip se va preface în iaz și pământul uscat în izvoare de ape. În vizuina care slujea de culcuș șacalilor vor crește trestii și papură. Acolo se va croi o cale, un drum care se va numi Calea cea Sfântă. Niciun om necurat nu va trece pe ea, ci va fi numai pentru cei sfinți. Cei ce vor merge pe ea, chiar și cei fără minte, nu vor putea să se rătăcească. Pe calea aceasta nu va fi niciun leu și nici o fiară sălbatică nu va apuca pe ea, nici nu va fi întâlnită pe ea, ci cei răscumpărați vor umbla pe ea. Cei izbăviți de Domnul se vor întoarce și vor merge spre Sion cu cântece de biruință. O bucurie veșnică le va încununa capul, veselia și bucuria îi vor apuca, iar durerea și gemetele vor fugi. Amin. Acestea au fost capitolele pentru astăzi. Mă bucur că ați citit împreună cu mine și abia aștept să ne reauzim data viitoare. Fiți binecuvântați!